Salutare și bine v-am regăsit. De data asta o să reacționăm la piesa Sushi Maki Maki, Sushi Maki Maki, Maki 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 Maki. Foarte bine. O ascultăm. O ascultăm. Cu mine când karate te îndrept Ferrari, Lamborghini, Japan style ca mine Sushi, sushi, soy eu, criminal divin Mami, mami, tu de sushi te-ai lipit Easy, easy, te-ai îndrăgostit. Până acum este foarte tare. Foarte, foarte, foarte tare. Să vedem. Am ceva de spus, s-a încurcat vulpii, nu are nimic. Dacă vă place, nu uitați să dați un like dacă vă place și piesa. Dar să vă duceți la Rafaelo, să vă duceți la Rafaelo și să... Și să dați like, că chiar merită și vulpița și au făcut și un live acum 24 de minute și trebuie să vă uitați neapărat. Adică, Hai să ascultăm. Așa că mișcă fundul, ala baton. Baila! Nu știu dacă chiar cântă Rafaelo, dar cântă foarte bine la cum se numește instrumentul ăsta, nu mai țin minte cum se numește, taraban, habar n-am, dar cântă foarte bine. Eu mă transform din vârte în ghișă, dintre tine amor. Maki maki maki, sushi maki maki, maki maki sushi maki maki, maki maki maki, sushi maki maki, maki maki sushi maki maki, maki maki maki, sushi maki maki, maki maki maki, sushi maki maki, maki maki maki. Mai ales că e important foarte mult decorul și chiar e foarte tare decorul. Cei ce au făcut decorul ăsta le-a ieșit foarte perfect și sunt foarte talentați, la fel și Vulpița și Rafaelo. Nu știu, eu cred că o să fac o piesă, nu știu că nu o să fac o piesă, dar presimt eu așa că o să fac o piesă peste o lună, gata, facem cu o piesă și o să fie tarabanul, nu știu, habar n-am. Dar spuneți în comentarii dacă chiar o să fac o piesă nouă, habar n-am. Peste câte luni, peste cum o să fie. Hai să ne uităm. Sushi maki maki, sushi maki maki. Hai că sushi așa la cantierică. Deci asta e finalul, the end. Da, asta a făcut intenționat la caterincă, da, e foarte, foarte. E cam ciudat, sincer. Dar, habar n-am. Bă, atâta? Bye. Ok. Pa, pa, vă pup, nu uitați să dați un like, să vă abonați dacă încă n-am făcut-o, oleo. M-am dus pe live-ul ăsta lui Madalin. Să-i dați și lui like. Și eu v-am pupat. Pa, pa.